cum moare pe cruce. Ce mare durere pe El a apăsat. El strigă: Părinte, pentru ce m-ai lăsat? El nu se răzbuna, l-a lut cum s-a rugat. Părinte, iartă-le, că ei nu știu ce fac. Maria, cum plânge, mângâind-o zice: Vezi, mama, fiul tău pasește-o, amice. Iar pe acel tâlhar așa îl mângâie, încă astăzi în rai vei fi tu cu mine. Setos sunt el, strigă, durerile sunt mari. Prietenul nostru cel sfânt pe cruce chin răbdând. Plecând capul zice: toate sfârșitul s-au. Părinte, în mâna ta sufletul meu